Bună din nou, sunt Cristi și cum am spus o să facem mai multe filmulețe pe Surgeon Simulator și mă enervează muzica asta și știu că nu o să mă auziți bine și un timp foarte mare. Da, să începem operația. Sper să mă auziți bine, nu știu ce să fac sonorul, dar asta este. Cu ce luăm prima? Luăm ciocanul. Să luăm ciocanul. Perfect, s-a dus unde aveam nevoie, dar n-am reușit să facem nimic. Mi se zbate plămânul săracului om. Dumitru, fă ceva! Nu, o să moară! Du-te cu ciocanul tău de aici. Așa. Oh, what have I done? Haha. Și aproape am terminat. Uite, un plămân zboară pe acolo. Altul la fel. Plămânii zboară, costele zboară. Eu am nevoie de inimă, n-am nevoie de coste. Așa, ia. Cred că trebuie să ne luăm pe rând. Dar bine, îmi place că arăt degetul. Îmi place. Îmi place. Foarte place. Limba română e grea. E grele limbele române. Opșa. Du-te, mă, cu coastele tale, că m-am săturat să tot scot coaste de aici. Câte coaste ai, mă, Dumitru? Adică nu, tu ești altcineva, eu sunt Dumitru. Da. Eu vreau coasta aia, mă. Uite, și-au și scos. Bravo. Dar du-te... Du-te încăcat, că m-am săturat. Aha, ha, m-am încăcat. Ce să facem noi? Ce să luăm bisturiul? Wow, frate, sunt singur în spitalul ăsta, nu mă ajută nimeni. Luăm mai multe bisturie. De ce scrie un R pe degetul meu? Îmi cer scuze, îmi cer scuze. Aha. Aha. Poate interes. Scuze, n-a fost cu intenție. Acum cum îi scot inima asta, mă? Mă fac că dau cu ciocanul sau dau cu ceva. Nu vreau. Nu! Ăla-l vreau. Unde ești? Cred că a fugit. Atunci o să luăm asta. E mult mai bine. Întoarcem mâna la... Îmi place mâna lui ei. E foarte faină. Foarte faină mâna lui. Încercăm să tăiem pe aici ceva, dar nu știu ce. Aha! Pune repede inima! Pune-o! Hai da! Așa, bravo! Nu o tăia și pe asta, mă! Începem să aruncăm cu chestii acolo. Poate o să se simtă mai bine. Să-i punem plămânul înapoi, nu? Ce zice să-i punem? Îi punem plămânul. Uiu! Îmi cer scuze pentru asta și îmi cer scuze pentru sunet încă o dată. Da. Vreau să fac ceva tipul ăsta.
sigur ai să te vindeci, sigur. Asta e mai bună decât toate. Să liniște, Dumitru. Să liniște, Dumitru. Da. Îmi place să văd cum mor oamenii în fața mea. I-am pus și două coaste la loc, poate să aibă nevoie pe drum. Gigel, nu știu care e Gigel, nu știu care e Dumitru. Dar nu contează. Fallout de blau. Pentru ce, dar îmi place cuvântul. Așa, foarte drăguț. Foarte drăguț. Din păcate, Gigela nostru a murit. Dă-l dracu, mai sunt alți pacienți. Bine, cam asta a fost. Adică nu ne vom revedea. Adică nu ne vom reauzi, mă rog. Bine, atunci, bye.